și subscribe dacă vă plac live-urile astea cu GTA și vreți să fac mai multe. Like, subscribe și suntem pe zona acolo. Se vede nimic. Doamne Dumnezeule, Doamne. Puțin îmi dai pe față. Doamne Dumnezeu. E îndoită fața. Domnule, uitați cum stau ușile, domnule. Dar care-i fața? Că nu mi-am dat seama care-i fața la mașina asta. Care-i fața? Să mă duc rapid să duc la spital. Domnul. Domnul Pericol, pantoful meu, l-ați văzut? Mi-a sărit și pantoful. Nu e, domnule, nu e Au, aici, au. domnul. Domnul... Păi și ce face domnul că era de la Gucci? Domnule, Imediat. dar nu vine salvarea, domnule, am sunat la salvare. Ce faceți murdul ăsta, domnule? Să ia dracu că așa au făcut, că mi-a fătat și cățelul. 600? Că domnul, 600.000, domnul. Doamne, mănânci caca totul. Cum 600 de problemă. milioane? Scumpo, scumpo. La pizzeria, scumpo. Hai să vedem ce fac ei acolo. Dar facem o chestie, băi, facem o chestie, că altcumva n-avem cum. Facem o chestie, ok? Facem o chestie de asta, ok? Bă, dar n-ar trebui să fie invers, mă? Ia uite, ia uite. Bă, ce faceți acolo, mă? Bă! Ce faceți acolo, mă? Ai, N-au voie oamenii să... ai de viața mea, frate. Ai de viața mea. Mamă, stai că era să cadă semaforul. Mamă, frate. Uite și tu pe ăsta. Bă, cine e? Cine? Bă. Mașina e a primarului. Ăsta e primarul, bă, Aurel Băjenaru. Haideți, urcați în mașină, vă rog. Domnul polițist, mâinile sus, domnul polițist, mâinile sus! Stai să-ți iau armele. Ți-am luat armele, urcă în mașină. Băi, vino aici. Ăsta îmbrăcat în costum, vino la mine în mașină. Suie-te mașină, domnul polițist, mâinile sus. Că vă împuși. Nu tu, domnul polițist, nu tu! Domnul ăsta în costum, bă, vino aici, bă! Suie-te aici, mașină. Gata, băieți, am prins primarul, băieți, am prins primarul! Bună seara, domnule. Numele meu este Pericol, sunt agent de poliție la circulație, iar dumneavoastră astăzi o să dați permisul cu mine. Vă rog frumos să vă suiți la volan. Puneți motorul ușor, haideți. De pe ce îmi pun certura? E pusă, domnule, haideți. Dăm de permisul de conducere. Ok. Prima dată. Atenție, domnule, trebuie să dăm prioritate de stânga aici. Faceți dreapta, dreapta. Dreapta, stânga pe ăsta, mergem în stânga, ca să mergem în față. Stânga, domnule, asta e dreapta. Cealaltă. Față sau mergeți acum așa, dacă ați luat-o pe aia, eu zic stânga și faceți dreapta. Ce dracu ne mai înțelegem? Faceți un pic stânga, schimbați banda pe stânga. Stânga, domnule, stânga! Altă stângă. Ok. Mă, cu cine ai făcut, mă, școala de șofer, mă? Ușor, ușor, că mă pune să pu... Aaaa! Bă, asta e mașină scumpă, bă, nu-i mașina lui Tacto de la țară. Ați mai trecut odată pe roșu, domnule, felicitări. La permis auto și i-am zis la omul de acolo, băi, suie-te în mașină că dai permisul auto cu mine. S-a suit omul în mașină, l-am pus să conducă. La sfârșit îl dau jos și zic, du-te la căruță că la mașină n-ai ce căuta. Nobi. Nobi, N-O-B-I, nu? Nobi. Da. De la Nobi Vaneghiobi. Zim? Nimic, las-o așa. Care e youtuberul tău preferat? Am doi, Max Infinit și e Rafael. Băieți ăștia doi, Max Infinit și Rafael, să dați amândoi câte 50 de euro pentru promovare pe live-ul meu, mersi frumos. Da, domnule, și alții youtuber, nu mai știți, poate un youtuber care se joacă GTA sau ceva?
Ba da, Sinner 22. Ah, Sinner 22. Și alții mai mici, nu așa de ăștia consacrații. Mai mici n-aveți? Mai mulți la care mă uit, nu doar ăștia. Unul mai mititel, așa, nu știu, care face roleplay și de ăsta. Unul mai mic la care mă uit eu. Da, da, da. Dacă îl știți pe Gami OS, ăla, da. Dar era unul pe YouTube, unul Pericol, parcă. Nu știu dacă îl știi. N-am auzit de el. Nu știu. N-ați pierdut nimic. De muzica din mașină, ia mai lăsați un pic muzica. Dați un pic drumul la muzica aia, mașină, domnule. Da, da, dați drumul la muzică. Gata, domnul. Ia uzi. Si, si. Să vezi ce sare geamul.